Povestea steluțelor. Într-o seară, steluța, gălbioara și steaua admirau cerul înstelat. Gălbioara a început să se laude. Eu strălucesc cel mai tare! Ba nu, eu strălucesc cel mai tare, o repezi steaua. Dar gălbioara nu se lăsă. Nu vedeți, steluțelor, că eu sunt în mijloc și sunt cea mai luminată? Eu răspândesc cea mai multă lumină! Cuvintele acestea o mâhniră pe steaua, care era cam supărată. Să știi că eu sunt cea mai mare și eu vă dau lumină vouă care sunteți mai micuțe. Nu vă certați, a intervenit steluța. Toate luminăm la fel. Dacă una ar lipsi, celelalte nu ar mai avea atâta lumină. Tu ești mică, mai bine taci. Nu ne poți da lecții nouă. Steluța s-a supărat tare mult și a plecat. Când s-au văzut singure, gălbioara și steaua și-au dat seama că nu au lumină suficientă. Unde e steluța? E așa întuneric. Nu știu, dar ar fi bine să apară cât de repede. Mie nu-mi place întunericul. Steluța! Steluța! După ce o strigară, cele două prietene, steluța reapăru. Te-ai întors, ce bucurie! Mi pare rău că mi-am comportat așa cu tine. Să nu mai pleci. Promitem că de acum vom fi unite. Toate luminăm la fel și suntem importante. Dacă una din noi ar lipsi, nu ar mai fi lumină suficientă. Toți împreună suntem mai puternici. Nu uitați, uniți, luminăm mai puternic.